Salut! Astăzi, o rețetă de pizza cu hidratare de 80%, în două variante, margherita cu mai mult sos și mai albă și o pizza cu salam crocantă. În bolul malaxorului, adăugați 650 de grame de făină Manitoba, 4 grame de drojdie deshidratată și 310 grame de apă. Separat, pregătiți alte 210 grame de apă. Frământați la viteză medie până aluatul se desprinde de pereții bolului. Când aluatul s-a desprins, începeți să adăugați cele 210 grame de apă, puțin câte puțin, așteptând ca aluatul să absoarbă apa adăugată înainte de a adăuga alta. Acest proces trebuie să dureze undeva la 10 minute. Când aluatul a absorbit ultima tură de apă, adăugați 15 grame de sare și frământați la viteză maximă timp de 10 minute. Trecute cele 10 minute, opriți malaxorul și lăsați aluatul să se odihnească 5-8 minute după ceas. După ce aluatul s-a odihnit, adăugați în 2-3 ture 30 de grame de ulei de măsline. Odată absorbit tot uleiul de măsline, frământați la viteză mare timp de 10 minute după ceas. Va rezulta un aluat foarte moale, fin și puțin lipicios. Faceți câteva împăturiri pentru a da forța aluatului. Formați o bilă. Ungeți cu ulei un caston încăpător. Și dați la frigider 20 de ore. Și cam așa arată aluatul după ce a stat 20 de ore la frigider. Împărțiți aluatul în două bucăți de 600 de grame fiecare, 600 de grame fiind doza exactă pentru o tavă de 40 pe 30 de centimetri. Lărgiți puțin aluatul și uniți extremitățile în așa fel încât să rămână aer în mijloc. Formați o bilă. Ungeți un caston cu puțin ulei și lăsați să se odihnească în cuptorul stins, dar cu becul aprins, timp de 4 ore. Între timp pregătiți sosul. Eu am folosit 500 de grame de roșii în bulion, pe care le-am transformat în sos de roșii cu ajutorul unui mixer vertical. Eu am adăugat o linguriță rasă de sare, piper după gust și o linguriță de oregano. Amestecați bine și lăsați deoparte. Tăiați cu bulețe 400 de grame de mozzarella pentru pizza sau cașcaval pentru fiecare tavă. Și cam așa arată aluatul după ce a stat alte 4 ore la dospit. Adăugați făină abundentă pe masa de lucru, de preferat ar fi făină de grâu dur sau făină de orez, dar merge și făină normală. Lărgiți aluatul apăsând cu vârful degetelor, începând din exterior. Scuturați aluatul de făină. Ungeți cu ulei o tavă de 40 pe 30 de centimetri. Așezați aluatul în mijloc și lărgiți-l cât tava. Dacă aluatul opune rezistență, așezați extremitățile pe colțurile tăvii și lăsați-l așa 5-10 minute. În acest fel se va relaxa și nu se va rupe. Eu la pizza margherita prefer mai mult sos, așa că am pus mai mult de jumătate din cantitatea totală a sosului de roșii.
Coaceți în cuptorul preîncălzit, doar în partea de jos, la 220-240 de grade Celsius, timp de 10-15 minute și așezați tava cât mai spre fundul cuptorului. Adăugați cubulețele de mozzarella și din nou la cuptor la aceeași temperatură până se topește brânza. Între timp, am pregătit cea de-a doua pizza, cea cu salam. Foarte important este să controlați ca fundul să fie bine copt. Și cam așa arată pizza cu hidratare de 80% și dospire de 24 de ore. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, în comentarii puteți lăsa părerea voastră, pozitivă sau negativă despre această rețetă. Eu vă mulțumesc pentru atenție și ne vedem săptămâna viitoare. Salut!